poți face profit aici în Germania din subînchirierea apartamentului care deja îl închiriezi? Să știi că răspunsul Curții Federale de Justiție din Germania oferă un răspuns foarte surprinzător. Închipui scenariul că locuiești într-un oraș foarte aglomerat și după cum știm prețurile explodează. Și ai un apartament și ai o odaie liberă și ai hotărât să o dai sub închirie. Dar nu ca să-ți răscumperi o parte din cheltuieli, dar încă să-și ai și profit. Este legal asta? Poate proprietarul să spună nu. Uite, totul a început de la un caz din Berlin, când un chiriaș a hotărât să dea în subînchiriere o odaie și să facă și profit. Proprietarul, desigur, a refuzat categoric și a spus că nu, deoarece profitul din subînchiriere nu este un interes legitim. Și uite că acest caz a urcat toate treptele justiției până la Curtea Federală de Justiție din Germania, din Karlsruhe. Și răspunsul a fost foarte interesant. A spus că da, profitul din subînchirie este un interes legitim. De aceea, acest răspuns a schimbat jocurile pentru milioane de chiriași aici din Germania. Și anume, chiriașul are dreptul să dea în subînchirie chiar și cu profit, deoarece nu este treaba patronului sau treaba proprietarului despre situația financiară a chiriașului. Deci, oferă mai multe drepturi chiriașilor. Dar stai, că și aici sunt două situații foarte interesante. Proprietarul poate refuza subînchirierea atunci dacă apartamentul va fi supraaglomerat sau se oferă în subînchirie unei persoane problematice. Și a doilea caz este tot interesant. Odată ce, dacă se hotărăște să dea în subînchirie, proprietarul este în drept să mărească taxa pentru chirie, deoarece proprietarul, la fel, are drept la venit suplimentar din venitul chiriașului.